Salutare toată lumea, bine, bine. Salutare Bine, toată lumea, bine bine v-am ați găsit găsit la la un nou Squid episod. Astăzi jucăm Bio. Bine v-am găsit la un nou episod de Script Bar, azi jucăm Minecraft. Dislike. Dați dislike, vă rog. Hai, mă! Mă, ce e asta? Aoleu, eu eram să... Bă, gani. A, știu, Mario, bă. Am ajuns pe locul 4 de Ma. Mai da bine. cutie de Elefantul Gigi. Și-am... Da, bă, da. Cât Mă, creier, cum mai adică? e? N-are mă cum, niciodată. Bă, da, coaie, e simplu. Mă, e jocul la Geometry Dash? Nu e ăla. Coaie, Nu e e așa mă de niciodată simplu. ceva existent. Ma! Bă, coaie, e așa de simplu. Uite, gândire E de ușor. verișori proști. E ușor. Averi, sunteți proști. Păi, cazacul... Sex între mese. Păi eu merg cu autobuzul, mă, ce... Da, corect, scuze. Tu mergi cu mașina de voluntari, nu? Autobuz, cu... Mă, am scris Udit. Am scris Udit. Nu știu ce scris Andreea de două ori. Timp 2. Pescuit, pescuit, Udit. Andreea scrisise undiță, ghicise cuvântul, am mai scris o dată, pescuit. Păi, nu știa. Hai mă, coaie, nu știu cum să Eu nu m-am liftezi, de uitat la pe strada desene, lui nu m-am Sesam. uitat. Hai că v-am zis că e de pe strada lui Sesam, vere. Ăla cu biscuiții, mă? Deschide! Nu, ăla e albastru. Păi da, da, mă gândeam ce prietenul drept. Lino, mă, e Lino. Nu știu, mă. Vicky. Elmo, coaie. Elmo, E da. roșu, Elmo, Dacă Elmo e ăsta e roșu, nu e roz. Elmo. Băi, ăla e roșu. Nu What e the roșu. fuck, ești- Doar tot Ești ești Antonin dracu. Coaie, nu, am niște culori la monitor acum. Hai că le-ai făcut pe culori. Bă, la mine e roșu, mă. La tine YouTube e roz, nu mai e roșu. Cam așa. Asta, repede! Nu stați, mă. Mustata. Păi da, am făcut-o prima. Musaka. Păi da, am și scris-o. Imediat, Musaka, Mustafa, Mustastan. Hai, zice. Mă, ce e asta, mă? Mamă, cine Tot desenează băci. așa bine? Cioca. Cu capa. Și a venit Vede? în locul lui, unul care era așa, care e așa. Mă, ce? Ia la locul ăsta. E mare și galben. Asta, Ia mă ce e. zi Ăsta repede. e, mă. Ăsta, mă. Zi. Ce vixă. Ma, Coaie, nu cred că l-ai desenat așa pe mama. Villager, Pikachu. Mama, da, bă. Mă, nu, mi-a dat teză, tăia și nu mai știu ce. Mă, vere, ce-s cuvintele astea? Mamă, bă, Cum dacă... era? Deci dacă... Cum era? Mamă, dacă o ghiciți pe asta, știi, jmecherul. Deci asta e Bine. poartă de fotbal. Aoleu. Ce are îl face mă pe ăla? Deci aici e careu, da? Da. Și aici e Oh, un man. șmecher. Și trage cu stângul. Și mingea ia un efect de la nebun. Și o bagă direct aici, la păianjen. Cum păianjen? Fac și eu așa. E dintr-o țară din Africa. Hai, mai Ai, deja. că mi-a Ai, zis. că din Africa. Iesu! Bă, Ce e, mă? țara, mă, e o țară, mă, e o... Cămile! E, Bă, da, ce? Bine. Se aplică aici. Zeu. Mă, 4 cercuri. Pumnal. Bă! Cine vede să poate cu pumnalul în ziua ta astăzi? Ce e asta? Zi mă, ping-pong. Cum se numea mă? Se numește bowling, mă, dar nu e bowling. Știam. Plăcere. Mă, astea, mă, cum se numesc, mă? Aoleu. Auziți, Mă uitam pe general să văd ce a trimis Andreea și Nati. auziți cuvinte. Popice Asterix, Casa Operei din Sydney. Casa. Bă, cu aia, mă. Ma... Vai Mamă, de mine. deci. Ia. Ăsta e Ce Guardiola. scurtul,
conector aici. Fii atent. Îmi iese un bărbat aici pe jumate. Eu sunt aici la geam. Aici. Îmi iese pe jumate aici. Așa? Cum Și eu îi era trag în ăla? frunte, îi trag în frunte, bam, dau jumate. Ce e el? Ce e el dacă eu îi trag în frunte? Mort, cadavru. Cavou. E vai de el. E supărat acolo. E supărat. Aici am scris pe chat. Ciocapic? Aoleu. Mortăciune. O jumate. Unde asta coaie? Da, mă, vrea să și-l facă să putrezește, ce vrei să-i... Miroase.